și bine am găsit la un nou episod din Real Olympic Games. Ok, aici jucăm tenis. Al doilea sport. Și mă descurc destul de bine. Da. Știu ce să fac. Exact. Ce asta? What the fuck? Deci, uita, deci, vedeți cum apăs eu. Dar nu mai adevărat că și fi așa tare. Deci nu cred, frate. What the fuck? Niciodată n-am pierdut. Ok. Dacă câștigăm aici, avem locul 3 și sunt mulțumită. Yes. Oh, what? Nici n-am văzut-o. Ce se întâmplă cu mine, dar... Uite, deci, uitați-vă. Deci nu cred, frate, să-mi bag degetele în ochi. Nu, și-a pierdut și rang. Da, n-am pierdut. Da. Deci cam atât pentru cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like și să vă abonați și să spuneți și prietenilor voștri să se aboneze la canalul meu. Și până atunci ne mai vedem. Ok.